Prieteni, prieteni! Doamne ajută! Vă salut! Zi grea astăzi, astăzi vindem automobilul ușor, ca nu ăsta care intră în turații și în softuri. Bineînțeles, vindem mașina de dinainte, mă. Mașină care a fost cu mine la bine și la rău, mă. Mașină care a fost cu mine în clipele grele. Mă, cam de mult stăm parcă arestați, că am venit numai să vă arăt. Mare, deci vă da, aici când am lăsat-o, când să zic, am lăsat-o aici după ce mi-am luat mașina asta și acolo am lăsat-o parcare închisă și ăsta. Am lăsat acolo. Și ce credeți? Stai așa numai să... Așa e mărțălăjenii pântre blocuri pe străduțe de... Au noroc. No, și fii atent, fiți atent. O las acolo. Așa de mult am lăsat-o, încât boschetarii... boschetarii riverani de pe-n cartier, deja când trece, mă dă jos toată în mașină, și în față un țigan și mă duc către bloc, mă, și nu mai văd că e așa, trece pe lângă mașină și nu așa se uită, o analizează, ca și cum, ar mere un nou loc de dormit și de atunci tot timpul mai ăsta de pe să vadă lumea că nu-i chiar așa, da, astăzi o dăm, mere să vedem ce și cum și cum să ne aranjăm actele, contractele și alți 80 aniști care pedalează. Bineînțeles, am făcut acte, am programat reareu și alte contracte de vânzare, cumpărare. Bineînțeles, aici am ales locația Zoom Studio. Locația e bine zisă. Bineînțeles, după cum vedeți noroi pe jos, ocolim pentru că suntem cu cauciucurile de vară. Așa că ocolim pe unde putem și noi, dacă nu facem sal din ăla ca la educație fizică, știți voi, săritură din aia în lungime. Haide, uitați că aici, la polus, în fața locului de handicapați, după cum puteți vedea, îi împodobit. No. Aia și-o luat, mâncați așa, opt pițe și-o luat și eu și parcă pe handicapați. Bineînțeles, polițiștii nu dorm și eu umflat. Eu umflat pe cine nu are carnet de handi, eu umflat. Hai, afară plouă, jaguarul e pe mașină, dar bineînțeles, noi preferăm tigri, pantere, lei și leoparzi. Pisii sălbatice, tatăl meu a intrat în mașină, eu mai stau un pic. Da, mă, da. Prima locație. Ține un pic, Gio. Prima locație, bineînțeles că a fost piezișa, da. Trebuie să schimb, pentru că piezișa nu există freșuri de țelin, sfecle, șoturi de ghimbir. Alo! Șot de ghimbir pentru imunitate. No, când bei un șot de ghimbir și bei țelină și sfeclă și în freșuri, poți să mergi, mai eu și în pantalon scurs pe ăsta, că nu simți căldura, nu simți. Și nici pe locuri de handicapați nu parchezi. Nici pe locuri de handicapați nu parchezi. Înțelegeți? Nu. No. Îți. Cine o scris căldura? Nu. Ce cate? Angajatele lui Merlin, cred că o veni să-și depună CV-ul aici la Carrefour, că au auzit că să dau mai multe bonuri. Că să dau mai multe bonuri. Nu, asta e. Merem. E parte. Merem, băgăm contactul și, bineînțeles, merem să vedem ce și cum, merem și la antrenament. În seara asta lucrăm. Trebuie și lucru, mă, nu numai să... Că dacă stai tătă ziua și nu ăsta... Alo, fiți atenți, live. Corona. Da, după cum vedeți, cred că fac o programare la serviciu, că am vrut să spiro pe doamna și claxonul, din păcate, nu mere prima dată când am vrut să-l folosesc și am văzut că am numere.
Bă, asta e, mă, nu ai de unde. Și când merg prima dată să probez o mașină, dacă ți-o cumperi, nu dai claxonul să vezi, să zic ăla că ești ăsta. Eu i-am dat direct numai faza lungă, faza lungă mere. No, așa că revenim să vedem ce și cum și alte juste. Joe, umflă butonul roșu. Ajung și la antrenament. Bineînțeles că nu ne lăsăm intimidați de vreme și de alte ploi. Bună ziua, frate! Salut, frate! Maestre! Reclamă! Reclamă? Dar fă-mi atunci una să gust, să văd dacă... Dă-mi un baton din ăla de căpșuni. De căpșuni. Un baton de căpșuni. Pro Nutrition Bar, vă convedeți aici la standul ăsta de care tot timpul povestesc. Unde mi se duce... Nu vorbește la spate. Bună! Da, bună! Da, pe din... Da, pe numai în mașină. Până aici jos nu-i fric. Uitați aici cu cea pică cinei. Bineînțeles. Mă, să mă ori, eu că am ajuns acasă, mă, și-o lăsat ăștia liftul deschis, mă. O lăsat liftul deschis, e trebuie să urc pe scări, să mor eu. Bă, după ce am făcut, ui, senzor, cade pe noi blocul, mai. Bă, după ce că am făcut astăzi 40 de minute cardio, bă, să mor eu, mă. Bă, și-am făcut și spate, bă, și-aștia lasă liftul deschis, mă. Vai, n-ar avea noroc. Bă-s... Hai de puii mei, mă, nu-i bine, mă, să lași, mă, să mor eu liftul deschis, mă, mă, eu ca eu, mă, dar sunt oameni, mă, în vârstă, mă, sunt oameni în vârstă care o țin greu să urce, mă, etajul, sau au cârje, sau știți, chiriași ăștia, lua-mi la rămână, te lasă liftul deschis, că nu-s curioși, până fac eu dat o razie și bat să mor eu la fiecare chiriaș și îi zic nu-i, se vede că câinele meu îi cu ochii în patru, latră, degustat o proteină mă la barnă, apă și căpșuni, după care lucrăm în sala asta, unde? Nimă, că așa s-au apucat să mor eu să cânte Sinfonia 2 de Beethoven. A da, asta, mă, să mor eu greu azi. Sunt merem la club unde până și boschetarii au acces. O venit toată ori la mine cu un câine după el, mă. Eram în față, afară, era vară. Zice, mă, ce e aici? Nu te supăra. Zic eu, nu, club de noapte, distracție, zice, și pot să cobor până jos. Eu l-am văzut pe un comirose, puii mei, nu era, i-am dat-o frumos. Uitați, e o petrecere de studenți, specială, făcută pentru ei, numai haideți mâine, că mâine se poate zuma de studenți, cu carnetul, fin, finuț, să nu se simt omul. Între timp a venit patronul, bă, pieții, lasă-l să consume. Zic, e sigur? Da. Bineînțeles, s-a lăsat, câinele l-a lăsat la garderobieră. Hai că n-am văzut. Trec 10 minute, îl văd pe el că urcă. Peții, nu pot să îi spui la domnul ăla să plece, că miroase urât și... Deja au plecat vădea de 12 persoane că m-am zis pe ăla. Mă, atele mea mirose, mă. M-am dus după el elegant, am zis, hai, no. Haideți, sternați-vă bere afară, că... Ce, mă, om, mă, păi tine cum te cheamă? Noi, zic, nu, pe dumneavoastră, îmi zice Jean-Claude. Bă, mâncați-aș gura ta. Eu zic, Jean-Claude, ca și Jean-Claude Van Damme, acel, nu, mă, nu Van Damme. Jean-Claude de Piața Bator. O să zic că acolo își avea el vleacul. Piața Bator. Ai, om, cavaș. Bine, mă. Mă, de nou stat acolo în față la club, de când s-a terminat? La câinele după el, mă, câinele după el. Da.
și e periculos, mă. Și minori vin la clubul ăsta, mă, și minorii. Nu, ai tactică, vedeți, că nu vin cu buletinul și să ți-l arate, că își fac pe telefon poză cu buletinul și își modifică în Photoshop sau ce programe sunt, își modifică ei acolo să ai 18 ani, da? Nebunul își modifică acolo CNP-ul la început, dar nu își modifică acolo în dreapta jos unde scrie când s-o elibera sau ceva de genul, știți? Pentru că ăsta. Da, eu i-am depistat pe ei și eu la regula aia că nu se poate nici măcar cu poză. Eu nu mai chinui să mă uit, eu zic, fără buletinul intrați și pot să vedeți și trei poze să aveți. Înțelegeți? Bineînțeles, aici old school, la aia îi bunica la croșetare, aici numai ficuș. Mă, nu știu dacă mai e, mă. No. Liftul nu mereu că v-aș fi arătat. S-a pus anunț, mă, lift, că cine și-a șus, că astea, plantele astea de pe casa scării, nu-s proprietate privată, mă, să mor eu. Și că cine și le-a șusit să le aducă înapoi, altfel m-a anunțat poliția. Deci, hoțule, ai grijă că asociația de locatari îi pe tine, mă. Asociația mie, mă, că s-a închis becul. Așa senzuri. Ai asociația de locatari e pe tine că ai luat ficul și alte legume, nu, plante din astea care îi pus, mă, mătură-i băgat în pământ ca să să crească planta drept. S-a aprins și lumina în bârlo cu pețocas și afară plouă, e clar. Bădă, păuie mei, muștar pe masă. Aia, ia uzi-mi pe mâine. Cine o să ascultă?